Mișcă-te. Care-i faza? Vorbește. Ce fază? Ce tot vrei, te bagi în munca mea. Muncă zici? Mie mi se pare mai mult că ești un hoț de buzunar. Și ce? O să mă bagi în cătușe? Nu pot să cred că ești un hoț patetic. Oare te cunosc? Nu prea cred. Nu ai de unde să... Oh, băiatule, ai probleme mari. Pe bune, în de Vistan, să-mi zici unde le-ai găsit. Stai, curioșii mor repede aici. Idee nebună. Ce-ar fi să lucrăm împreună? Să furăm? Este furt dacă iau doar de la Arasaka. Haide, am eu față de corporatist. Te-am scanat și am văzut că ai avut un ID de la școala Arasaka. Dar da, clar nu arăți ca un corporatist. Am renunțat la școală. Ce băiat rău. Deci tu furi doar de la Arasaka, așa-i? De ce te bagi? Când mama ta va afla, o să fie tristă, știi? Ascultă aici, lecția numărul 1. Judecă puțin, observă mult. Da, dar care-i partea mea? O să împărțim 80-20. Ce? Băga mea ceva, eu fac treaba mai grea, iar apoi tot eu primesc puțin bani după? Dar eu vând ceea ce furăm. În plus, trebuie să te învăț și pe tine. Să mă înveți? Haide, nu prea am bani acum și am nevoie. 60-40 e ok, nu? Iau 70 și te plătesc imediat ce terminăm. Ok, sună bine. S-a făcut. Eu sunt Lucy. Numele e Dave.